dragile mele, astăzi vom vorbi despre beneficiile generale ale cosmeticii. 1. Curăță în profunzime tenul. 2. Hrănește și hidratează tenul. 4. Diminuarea punctelor negre și a porilor dilatați. 5. Stimularea circulației sanguine. 6. Stimularea producției de colagen și elastină. 7. Estomparea ridurilor fine. 8. Uniformizarea culorii pielii. 9. Reducerea petelor pigmentare. Și 10. Masajul în cosmetică reduce stresul și aduce relaxare. Contraindicațiile în cosmetică. 1. Infecții active ale pielii. 2. Herpes activ. 3. Răni deschise pe ten. 4. Dermatite severe. 5. Arsuri solare recente. 6. Rozacea în faza inflamatorie. Vom vorbi și despre aparatele și instrumentele pe care le folosim în cosmetică. 1. Vapuzon. 2. Lampa cu lupă. 3. Aparat de înaltă frecvență. 4. Spatula ultrasonică. Și 5. Extractor de comedoane. Sper că v-a fost de folos și ca să înțelegeți că cosmetica nu este așa ușoară și este foarte benefică pentru tenul nostru și pentru sănătatea noastră. Vă aștept la cosmetică!